Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești, Libertate? Împreună cu un grup de studenți vom discuta astăzi despre relația dintre libertate și compromisul moral. La începutul dezbaterii, un student m-a întrebat următoarele: Domnule profesor, sunt tentat să fac afirmația că în lumea modernă compromisul moral începe să devină o stare de normalitate. Greșesc? Dragii mei, dacă veți arunca o privire atentă în istoria umanității, veți constata cu ușurință faptul că în sfera desacralizată a societății umane, întotdeauna compromisul moral s-a manifestat ca o stare de normalitate. Societatea actuală e puternic desacralizată, fiind ca un organism în sângele căruia se află multe toxine asimilate prin ateismul marxist-leninist, materialism, evoluționism, filozofia imoralistă, prin subminarea valorilor morale tradiționale și ale familiei, libertinaj în sfera comportamentului sexual și altele. Amintiți-vă de grandiosul și grotescul spectacol din Paris, la inaugurarea Jocurilor Olimpice 2024. Având un puternic manifest imoralist. Dar priviți la imaginea jalnică și la gustul amar pe care îl oferă lumii festivalurile de muzică rock, atât de intens mediatizate. Pe marile scene ale festivalurilor, deseori mizeria societății iese la suprafață, asemenea spumei murdare pe ape, iar băieții răi, drogați și travestiți, electrizează mari mulțimi de oameni, devin vipuri peste noapte și modele de urmat pentru mulți tineri. Asistăm la o evoluție îngrijorătoare a ființei umane spre promiscuitate, indecență, compromis moral, lipsă de respect, egoism, răutate, ură, violență, sfidarea normelor morale elementare în relațiile cu semenii. Din nefericire, mass media face din plin reclamă unor vipuri care din perspectivă morală sunt extrem de nocive pentru noile generații, pentru evoluția societății umane, a valorilor care au asigurat progresul istoric al omului în limitele normalității. Domnule profesor, nu toți tinerii care ascultă muzica din festivaluri urmează exemplul nociv al unor vipuri de pe scenă. În acest tablou sumbru pe care îl prezentați dumneavoastră, cred că ar trebui să evidențiem și grupul mare de oameni care încearcă să apere și să promoveze valorile morale autentice. A intervenit cu hotărâre în glas o tânără din grupul de studenți. Dragii mei, fără îndoială că există încă mulți oameni integri moral și profesional, dar sunt tot puțin mai neputincioși în stoparea degradării societății umane, pentru că mass media nu-i promovează, fiind preocupată să aducă în atenție vipurile de carton, evenimentele șocante, viața mondenă, neglijând sfera educației și culturii. Aparent, avem de-a face cu o viziune diferită asupra moralității, educației și culturii. Dar în fapt, e un adevărat război spiritual, un conflict între bine și rău. Unii se străduiesc să perfecționeze răul
și metodele prin care îl propagă, adaptându-se rapid la cerințele tot mai excentrice, extravagante și imorale ale omului modern. Se străduie să influențeze pe cei ignoranți și mediocri, cât și pe tinerii receptivi la nou, dar insuficient maturizați din punct de vedere social și etic. Domnule profesor, mie mi se pare un act de mare curaj să-ți asumi, prin trăirea de fiecare zi, responsabilitatea să fii sare și lumină, cum spune Iisus Hristos. Să ai o autoritate morală într-o lume amenințată de putreziciunea degradării morale, de imoralitate. Interveni în discuție un tânăr. Dragii mei, cei care se luptă pentru salvarea lumii de sub influența nefastă a decadenței morale și desacralizării merită tot respectul și sprijinul nostru. Schimbarea în bine a lumii poate începe cu fiecare dintre noi. Prețul libertății spiritului presupune un război permanent cu noi înșine, cu diverse aspecte nocive ale realității materiale și cu forțele malefice care se manifestă în realitatea spirituală. Suntem nevoiți să ne dezvoltăm trăsăturile de caracter sub semnul moralității, să acționăm cu perseverență, hotărâre, curaj, hărnicie, spirit de inițiativă și spirit de echipă, cu modestie, cu smerenie, cu demnitate, cu obiectivitate, autocontrol și spirit de responsabilitate. Moralitatea presupune să fim onești, politicoși, să avem respect, disponibilitate la dialog și cooperare, să dovedim altruism, bunătate, compasiune, bunăvoință, cinste, corectitudine și blândețe în relațiile cu semenii noștri. Domnule profesor, eu cred că există încă prea multe persoane care se complac în mediocritate și ignoranță și pe care le folosesc grupurile de interese ca masă de manevră. Interveni sec un student. Dragii mei, nu e ușor să trăiești în mijlocul unei lumi în care compromisul moral a devenit o stare de normalitate. Indiferent de circumstanțe, omul liber rămâne cumpătat, onest, nu face compromis moral, acționează cu responsabilitate, are voință puternică și este încrezător în potențialitatea sa. Acesta își gestionează cu înțelepciune emoțiile și sentimentele. Are o gândire pozitivă, o credință vie și nu dă vina pe alții pentru greșelile sale. Nu se plânge pentru constrângeri care îi limitează libertatea. Înțelepciunea a fost coloana vertebrală a societății umane pe parcursul istoriei și trebuie să rămână ca o candelă pe cărarea omului și în viitor. Domnule profesor, considerați că pentru existența umană contează calitatea standardelor morale ca să evite mediocritatea? A insistat o studentă. Dragii mei, îmi place punctul de vedere al filozofului român Andrei Pleșu, referitor la calitatea actului moral. El spune, nu devii o autoritate morală întrucât l-ai citit pe Aristotel, pe Spinoza sau pe Kant. Specialistul în etică poate avea competență etică, dar nu are în chip necesar autoritate și competență morală. Competența morală
nu se dobândește prin lectură, afirmă Andrei Pleșu în cartea sa Minima Moralia, publicată la editura Humanitas în 2008. Andrei Pleșu susține că omul mediocru este incapabil de a rezolva strictul necesar al moralității. De aceea consimte neconstrâns la săvârșirea răului. Mediocrul nu face nici puținul care stă în propriile puteri, adică mărunta responsabilitate zilnică, infectând atmosfera morală din jurul lui. Am citat din nou din cartea Minima Moralia, publicată de Andrei Pleșu la editura Humanitas în 2008. Eu cred că omul este responsabil pentru standardele care îi definesc sensul și scopul existenței, pentru deciziile și pentru acțiunile sale. Domnule profesor, mi se pare interesant de remarcat că în ultimele decenii omul modern este despovărat oficial prin legislație de responsabilitatea respectării unor standarde morale tradiționale. Ce ziceți despre această nouă realitate? A întrebat un student. Dragii mei, pe fondul înstrăinării treptate de divinitate, au fost strecurate cu abilitate în legislație, cât și în documentele oficiale ale unor state și foruri internaționale, prevederi prin care omul modern este despovărat de responsabilitatea respectării unor standarde de natură morală tradițională. Iar cei care îndrăznesc să ia atitudine sunt considerați înapoiați, demodați, fraieri și nu de puține ori sunt târâți în instanțele de judecată pentru încălcarea libertății individului de a-și trăi viața cum dorește. Deși există mai nou o legislație permisivă în statul de drept, deși Dumnezeu însuși ne dă libertate de plină să alegem cum să ne trăim viața, eu cred că gradul de degradare morală la nivel individual și social este în mod firesc o vină a fiecăruia dintre cei care aleg imoralitatea ca mod de viață, preferând să se bălăcească în mizeria morală a lumii desacralizate. Dragii mei, timpul acordat întâlnirii noastre pentru astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?